Te salut cu drag! Urmează să realizăm împreună cu tine meditația eliberarea dorinței. Este o meditație dinamică, energică și foarte puternică. De aceea ai nevoie să te pregătești pentru această meditație specială. Înainte de realiza acest exercițiu, citește încă o dată cele 12 dorințe ale tale. Și dacă este nevoie, să le citești de 2 ori, de 3 ori, până când le știi în detalii. Poți opri înregistrarea pentru a te pregăti de meditație. După ce ai recitit dorințele tale și ești gata, fără să te sustragi la altceva, te îndemn să realizezi meditația eliberarea dorințelor. Pregătește-te prin a te așeza confortabil. Dacă simți că vrei să te culci, să te întinzi, o poți face. Așează-te în modul și în felul în care simți că e cel mai confortabil pentru tine. Va trebui să ai mare atenție în momentul realizării meditației. Mâna ta dreaptă plasează în zona stomacului tău, în zona burticii. Mâna stângă în zona pieptului. Inspiră și expiră profund. Și acum vizualizează cum toate dorințele tale, toate 12 sau mai multe, dacă ai notat mai multe dorințe, vizualizează un filmuleț micuț în care tu vezi secvențele dorințelor tale, rezultatul dorințelor tale. Privește acest film. Cum tu te afli în călătoria dorită. Cum ești alături de persoanele dragi. Cum ești la jobul tău nou pe care ți-l dorești. Cum ești mamă sau tată. Cum ești în casa ta nouă. Conduci mașina ta proprie. Cum arăți într-un fel anumit, în dependență de dorința ta. Cum deschizi contul bancar și observi că acolo este suma ta dorită. Cum te revezi cu oamenii pe care ți-ai dorit să-i vezi. Vizualizează secvențe al propriilor dorințe. Creează din fiecare secvență câte o serie de film. Dă-ți voie să stai în această stare, să-ți aduci aminte fiecare dorință în parte și să creezi o vizualizare completă. Poți introduce aici imagini vizuale pe care le-ai introdus în harta dorințelor tale. Vizualizează în detalii acest tablou. Bucură-te de tabloul tău personal, de filmul tău personal.
acum când ești gata, simte mâna ta dreaptă în zona stomacului. Simte câtă căldură îți oferă mâna stângă plasată pe piept. Și focusul atenției tale acum este pe zona stomacului, pe mâna dreaptă. Acolo, sub mâna dreaptă a ta, cu viteză mare, se învârtește un cerc, o energie, de parcă e un cerc de energie plin de iubire. Este mijlocul corpului tău. Acolo este mijlocul și esența ta. Acolo dai voie să se învârtească în mijlocul stomacului tău o energie, un cerc, vibrație. Energia ta proprie care se învârtește în cerc. Poți observa că ea se învârtește în dreapta sau în stânga, dai voie să aibă ritmul ei natural. Ești în mijlocul esenței tale. Este mijlocul tău. Dai voie să învârtească, să aibă o viteză mai mare și mai mare. Dai voie să simți că esența, mijlocul tău, energia ta personală are o viteză enormă. Ține ritmul stabil și observă cum ajungi la un ritm mare în mijlocul stomacului tău. Esența ta, energia ta, mijlocul corpului tău este gata pentru a primi dorința ta. Și să realizezi exercițiul doar că nu o să-ți spun eu. Dar acum, introdu în interiorul stomacului tău imaginea, vizualizarea, secvențele de film, tot ce ai vizualizat în exterior, introdu acum în mijlocul esenței tale, introdu în mijlocul corpului tău dorința ta. Introdu acolo toate dorințele, imagini, dă-le voie să se dizolve acolo și toate împreună să creeze un tot întreg. O sferă de energie. O sferă de energie. Și aceste imagini deja s-au transformat într-o sferă, sfera ta proprie a dorințelor. Dă-i voie să învârtească cu viteză mare pentru a avea o formă perfectă. Vizualizează cum ea capătă energia ta, capătă esența ta, are o anumită culoare, vibrație. Este un cerc perfect. Este un cerc gata să fie eliberat. Atunci când o să inspiri și o să expiri, o să-ți dai voie cu viteză mare prin mijlocul corpului tău să treacă acest cerc și să iasă din creștetul tău. Și acum hai să ne pregătim să vizualizăm încă o dată cercul. Inspirăm profund și expirând vizualizează cum prin mijlocul corpului tău cu viteză mare cercul dorinței tale trece prin esența corpului tău, prin mijlocul corpului tău și iese din creștetul capului tău și se duce sus spre cer, cosmos, univers. Se conectează cu marea energie a universului. Încearcă încă o dată. Vizualizează cum dorința ta încă este în exterior. Introdu în mijlocul stomacului tău, în mijlocul energiei tale, esenței tale personale. Vizualizează cum se vârtește cu viteză maximă. Vizualizează cum dorințele tale se transformă într-o energie, într-un glob. Și această energie, în moment când îți dai voie să inspiri și expiri, inspiră și expiră profund. Vizualizează cum cu viteză mare
cercul energetic trece prin mijlocul corpului tău și cu viteză mare iese din creștetul capului tău și se duce sus, spre cer, spre cosmos, spre univers. Dacă simți că mai ai nevoie să faci încă o dată acest ritual, îl poți face. Dă-ți voie încă o dată să simți cum dorința ta, cu ușurință, merge în mijlocul stomacului, în mijlocul energiei tale, în mijlocul esenței tale. Se învârtește cu viteză mare, se transformă, ia altă formă, altă culoare, se transformă într-un glob de lumină, glob de energie, glob de foc, glob de aer, de tot ce ai nevoie tu. Dă-i o formă clară, concretă. Și cu ajutorul inspirației și expirației tale, eliberează dorința ta. Dă-i voie să treacă prin toată esența ta, prin mijlocul corpului tău, să treacă prin creștetul capului tău și să iasă spre cer, cosmos, univers. Acum vizualizează cum dorința ta se află sus, se conectează cu energia universului. Acolo ea își are viața ei. Dă-i voie să plece. Dă-i voie și ai încredere în univers să coacă această sămânță a dorinței tale, să aibă grijă de ea. Deja tu ai eliberat dorința ta. Universul o să aibă grijă să o transforme în varianta cea mai bună de care ai nevoie tu. Ai încredere. Ai încredere în univers, în câmpul tău energetic. Dă-ți voie să nu te focusezi, să dai voie dorinței tale să fie liberă, fără să-ți faci griji ce o să întâmple acolo. Pur și simplu bucură-te. Bucură-te că dorința ta acum este sus. Te felicit pentru că ai realizat o dorință, 2 dorințe, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dorințele tale cresc. Din acest moment, eliberează-le. Străduie-te să nu te gândești la ele și să le oferi libertate. Ai realizat o meditație în care ai eliberat dorința ta. Inspiră și expiră. De 3 ori consecutiv în ritmul tău. Când ești gata, deschide ochii și bucură-te de tot ce este în exteriorul tău. Te felicit. Ai eliberat dorința ta.